Bun găsit, dragi lei, la bonusul lunii martie. Dragii mei, voi începe înainte în a transmite din oracolul îngerilor călăuzirea lor pentru tine, ce anume doresc aceștia ca tu să afli în această perioadă. De asemenea, vă reamintesc că această citire este valabilă pentru toți cei care aveți luna, soarele sau ascendentul în zodia Leu. Haideți să vedem, dragii mei, luna martie, mesajul este aici. Avem așa din partea îngerilor mesajul care transmite ceva legat de relații. Aceștia spun așa în felul următor, că prima și cea mai importantă este relația cu sine și cu Dumnezeu, iar orice altă relație pornește de aici. Pentru a atrage, a vindeca sau a echilibra o relație, apropie-te mai mult de Creatorul plin de iubire. Pe măsură ce te vei simți în siguranță și iubit în acest cadru, alte relații vor înflori și vor prospera. Dragă Leu, acest prim mesaj din partea îngerilor se poate observa cu extrem de multă claritate că are legătură cu relațiile. Tot ceea ce ține de tine și ține, bineînțeles, de conexiunile tale proprii, poate a familiei tale, a prietenilor dacă tu îi ai, în special a tot ceea ce ține de această conexiune și această importanță a legăturilor dintre fiecare dintre noi. Poate în acest moment există ceva în viața ta și tu nu reușești în prezent să poți să înțelegi o anumită legătură cu cineva care este destul de incertă și care provoacă foarte multă îndoială. Dar îngerii îți aduc un răspuns și îți oferă o soluție foarte clară. Doar atunci, în momentul în care tu reușești să înțelegi că înainte de toate și orice fel de lucru care s-ar întâmpla pe acest pământ, dacă tu reușești să te conectezi și să îți îmbunătățești legătura ta cu Creatorul Divin, de acolo încep toate relațiile tale ulterioare a vieții tale. Pentru că dacă această legătură este luminată, este o legătură strânsă, conectată între tine și Creator, celelalte legături vor prospera pur și simplu, vor înflori și tu vei reuși să te îmbunătățești. Un alt aspect care se transmite, suflet drag, prin această carte este că, după cum poți observa, îngerul iese dintr-o pădure. Pădurea este destul de întunecată, ca simbol al faptului că întrevede lumina din calea sa. Deci, lucrurile în viața ta, pas cu pas, vor începe să se îmbunătățească, totul să capete sub aspect și sub o lumină albă, vindecătoare, extraordinară. Toate acestea fiind transmise, dragii mei, să vedem în acest moment cu oracolul spiritual, tot al îngerilor, pentru că, după cum poți observa, luna martie vine puternic conectată la această energie. Poate că tu treci în acest moment prin anumite situații sau ai nevoie să echilibrezi o anumită relație care este pentru tine atât de importantă. Haideți să vedem, dragii mei, avem așa o carte care s-a întors din pachet la zodia Leu. Este vorba despre 6 de bâte și o altă carte care s-a întors. Le voi lua, bineînțeles, în considerare pentru că sunt mesaje urgente. Chiar acum, în acest moment, 6 de bâte este prima carte și care, bineînțeles, are o legătură foarte profundă cu semnul tău zodiacal al elementului de foc și trebuie să nu uităm un aspect esențial, faptul că leul vine guvernat de către soare. Ceea ce înseamnă că tu ai nevoie de soare. Soarele pentru tine este activator. Soarele îți poartă o energie foarte, foarte înaltă, mai ales atunci când răsare. Și atunci când tu, suflet drag, reușești să vibrezi foarte înalt,
6 de bâte aduce în prim plan pentru tine vești foarte bune. Se pare că ceva este pe cale să intre în viața ta. Deci aici vedem o reușită, o victorie personală în situația leului, ceea ce, bineînțeles, îți va aduce așa o bucurie sufletească, lăuntrică, pentru că simt așa să transmit că poate de foarte mult timp n-ai mai simțit această mulțumire lăuntrică, sufletească și, bineînțeles, aici vorbim și despre o putere care este interioară, care este foarte puternică și că va fi o perioadă prin care pur și simplu tu te vei lăsa ghidată de ceea ce simți cu adevărat. Este o lună plină, simbolică, de foarte multă acțiune, extrem de multă mișcare și conexiuni pe care tu reușești să le interprinzi în următoarea perioadă prin regele de aer, care, bineînțeles, suflet drag, are o legătură esențială cu elementul de aer. Acum vă spun așa în felul următor, foarte posibil ca printre noi, poate din zodia leu, aveți o legătură cu următoarele semne de aer: Vărsător, Balanță sau mai poate să mai fie zodia Gemeni. Vreau să spun așa într-un mod foarte direct, suflet drag, faptul că regele de spade înseamnă o susținere, un ajutor. Este ca și cum tu să-ți imaginezi că acest rege de spade are o influență extraordinară asupra vieții tale, asupra căii tale, datorită cinstei, onestității, respectului, maturității, diplomației, da? Deci aici vedem că tarotul spune că vor intra informații care pe tine la nivel personal te vor ajuta și îți vor reda pur și simplu încrederea, pentru că prin aceste vorbe sau prin aceste informații tu vei înțelege foarte clar tot ceea ce tu ai de înfăptuit de acum încolo. Poți să ai încredere. Acest lucru poate să fie vorba despre o anumită persoană cu care tu conectezi în următoarea perioadă, un sfat extraordinar de pozitiv pe care tu îl primești la nivel profesional și care îți va aduce într-adevăr îmbunătățirea aceea pe care tu o cauți, sau regele de spade mai are legătură și cu echilibrul mental, da? Faptul că leul are nevoie să ia în considerare, pentru că simt așa să transmit că este foarte posibil, poate că ceva anume pe tine la nivel emoțional pur și simplu te-a dezechilibrat și poate că au fost anumite cuvinte așa puțin tăioase din acest aspect, dar cartea aceasta atunci când apare înseamnă posibilitate foarte puternică aceea de a putea echilibra, adică tu să-ți imaginezi, suflet drag, se cere din partea ta foarte mare profesionalism, a fi o persoană diplomatică, adică gestionează totul într-un mod diplomatic, da? Așa cum îți stă ție. Deci nu, cartea aceasta spune mult mai mult ai de câștigat. Și aici avem treiul de bâte care pur și simplu această carte, suflet drag, a căzut din pachet, care ea anunță într-un mod foarte, foarte direct abundența, lucruri bune care acestea sunt pe cale să se întâmple în viața ta. Deci în curând vei reuși să poți să înțelegi mult mai bine tot ceea ce se întâmplă în prezent, tot ceea ce pe tine la nivel personal te așteaptă. Este o carte care te invită la răbdare, deci în timp, pe parcursul lunii martie, modul cum se vor așeza lucrurile pentru tine, deci este foarte bine să creezi, să analizezi, să-ți faci cât mai multe planuri cu putință, da? Pentru că sunt foarte multe cărți așa foarte dinamice și aici avem asul de bâte, deci clar, aici avem
un progres, un mare, mare avans, o schimbare nouă în viața ta, suflet drag, care este pe cale să se înfăptuiască la nivel personal pentru cei singuri, poate care sunteți singuri de foarte mult timp. Asul acesta de bâte dă această posibilitate foarte înaltă de a cunoaște pe cineva. Deci, pur și simplu apare cineva nou. Dar nu este doar o simplă chestiune că apare această persoană, ci mai degrabă că acea energie pare să trezească ceva în lăuntrul tău. Această carte poartă o vibrație foarte puternică de inspirație, aducătoare de entuziasm. Este vorba despre dorința ta nou apărută, aceea de a te afirma, aceea de a comunica. Deci putem să vedem la Zodia Leu faptul că luna martie este o lună aducătoare de o putere extrem de înaltă, ca și cum ceva care se activează în interiorul tău. Tu vezi asta, conștientizezi și, bineînțeles, este ceva care tu începi prin asul acesta de bâte să manifesti. Haideți să vedem, dragii mei, doiul de monede, avem următoarea carte și cinciul de spade. La baza acestui pachet avem cartea cu numărul 14, Arhanghelul Zadachiel, da? Deci totuși, dragă leu, în privința acestui avânt cu care eu te văd pe tine în această perioadă, ți se cere foarte mult echilibru și extrem de multă moderație. Deci mai întâi de toate, ceea ce trebuie tu la nivel personal să înțelegi este că dacă vei fi suficient de cumpătat, de cumpătată, de echilibrat sau echilibrată în orice fel de aspect al vieții tale pe care tu îl alegi și pe care tu îl vei înfăptui și pe care tu îl vei realiza începând din această perioadă, rezultatele vor fi mai mult decât tu te poți aștepta, adică vor fi mai sus decât energia ta sau decât propriile tale gânduri. Această carte al echilibrului spune totul se întâmplă la timpul potrivit. Da? Deci este nevoie ca tu să înțelegi asta. Deci pentru ceva anume, tarotul spune că nu este necesar să pui presiune. Da? Pentru că acum, energetic, lucrurile se manifestă în viața ta sub această vibrație a timpului perfect. Ca și cum că divinitatea te conduce spre acest as de bâte și tu vei înțelege, pentru că eu simt așa din partea ta că există o curiozitate foarte înaltă de a descoperi, de a afla lucruri. Ai anumite frici pe care trebuie neapărat să le depășești. Și aici avem cinciul acesta de spade care ne vorbește despre învățare. Lecții pe care tu le-ai învățat din această situație. Adică este exact așa ca și cum tu să înțelegi că această situație ție, la nivel personal, ți-a oferit ocazia să poți să îți analizezi cu foarte mare atenție motivele a ceea ce au stat la baza acelor schimbări. Pentru că atunci când conectăm cu cinciul de spade, înseamnă că este foarte posibil cu cineva sau cu o anumită persoană din viața noastră importantă, poate ceva s-a întâmplat acolo, deci lucrurile nu s-au dat în modul cum tu poate te-ai așteptat. Dar această ocazie s-a deschis întocmai pentru ca tu să te schimbi, tu să conștientizezi, adică totul este pentru tine, pentru binele tău suprem, pentru ceea ce tu ai învățat, pentru că ai avut foarte multe lucruri de învățat, chiar dacă a fost greu. Avem doiul de monede, cartea care ne arată o vibrație al elementului de pământ și, bineînțeles, o carte care spune ceva care trebuie să meargă mai departe, ceva care trebuie să continue.
Aici vedem o persoană care perseverează, o persoană care face tot posibilul sub această influență a multiplelor posibilități care se deschid pentru tine. Deci, atenție foarte mare, suflet drag, că asul acesta de bâte, împreună cu doiul acesta de monede, poate să ne vorbească într-un mod foarte clar de această posibilitate nouă care se deschide pe calea ta și că, mai mult ca sigur, poate vei fi pus în fața unei alegeri, decizii, poate de ordin profesional. Da? Deci, dintr-o dată parcă se va ivi ceva în luna martie, neașteptat. Am putea spune chiar într-un mod surprinzător. Și doiul acesta de monede pur și simplu confirmă că într-un final vei lua această decizie, dar ți se cere că trebuie să mergi pas cu pas. Deci încă o dată se cere foarte mult echilibru. Da? Deci nu te grăbi, spune această carte. Ia totul așa cum vine. Da? Deci nu precipita, nu grăbi lucrurile. Mai degrabă ia totul așa ca și cum ar fi o joacă, ia totul adică ți se cere să fii mai relaxat în luna martie, adică să încerci să-ți relaxezi gândurile, să-ți relaxezi mintea, pentru că vei avea mult mai mult de câștigat, pentru că indiferent ceea ce tu vei face, oricum în viața ta apare această abundență și oricum lucrurile par a fi mult mai bune, doar că foarte mult se conectează la energia aceasta a răbdării. Să ai răbdare, da? Timpul le rezolvă pe toate, da? Poate deseori ai auzit aceste sfaturi. Lasă-le așa, timpul le rezolvă pe toate. Arhanghelul Zadachel împreună cu pajul de bâte, folosește-ți originalitatea și esența ta lăuntrică și fii pregătit pentru noutăți și pentru știri, pentru vești care te vor entuziasma și care te vor activa. Deci aici vedem la Zodia Leu ca și cum ar fi o putere și tot timpul mi-a căzut această energie, ceva care pe tine la nivel personal, suflet drag, pur și simplu te activează, după cum poți vedea. Iar acum facem o deschidere cu oracolul cristalelor. Îți voi oferi un cristal pentru luna martie. De această dată, acest cristal face parte din oracolul cristalelor de apă. În urma experiențelor doctorului japonez Masaru Emoto, poate ai auzit, are și o carte scrisă, aproape să spunem de necrezut, adevăratele minuni ale naturii, după cum vedem. Tu ai două cristale. Primul este format din apa din izvorul Sambuichi Yusui. Observă câtă energie transmite acest cristal și cât de prețios se poate observa. Deci sub elementul de pământ, deci este vorba despre o apă care este foarte curată, care purifică, care vindecă, deci vine sub o vibrație foarte înaltă. Și cristalul, care acesta este transmis sub energia Hado a emisferei cerebrale drepte, care ține de creativitate și, bineînțeles, cristal de vindecare. Deci leul trebuie să fie foarte atent în zona aceasta a tot ceea ce ține de sfera creierului și în special al emisferei cerebrale drepte. Deci acolo este forța, energia activatoare, cea a cristalului pe care tu îl vezi în imagine. Suflete dragi, am ajuns la finalul bonusului lunii martie. Dacă ți-a plăcut, poți să dai un like, apreciez din suflet și comentariul tău. Mi-ar plăcea să aflu ce părere ai tu privind această citire, dacă ai rezonat sau nu cu ea. Vă mulțumesc, suflete dragi, pentru că sunteți mereu aici, vă mulțumesc pentru toată susținerea acordată acestei activități. Trebuie să recunosc că fără voi acest canal pur și simplu n-ar fi fost posibil și nici eu la fel n-aș fi putut să fiu până astăzi în prezent și de aceea sunt recunoscătoare zi de zi pentru asta. Da? Și mă bucur de fiecare moment și de fiecare dată când pot să fiu alături de voi. Dacă încă n-ai făcut-o, îți cer să te abonezi, apasă clopoțelul pentru a primi notificările sau alătură-te ca membrul canalului.
o îmbrățișare pentru fiecare dintre voi și să ne vedem cu bine la o nouă citire. Numai bine, dragii mei!